Mai țineți minte acum câteva săptămâni când vorbeam despre dieta fără lectine, despre cardiologul Stephen Gundry și despre Claudia Curici și al ei blog de rețete numit Creative in My Kitchen? Ei bine, astăzi povestim cu Claudia și vom afla cum dieta fără lectine i-a schimbat viața pe mai multe planuri. În prezent, Claudia colaborează cu doctorul Gundry, care este autorul dietei The Plant Paradox, după ce, în septembrie 2019, ea a fost invitată a doctorului într-un interviu legat de evoluția ei. Rețetele Claudiei ajută zeci de mii de oameni să-și recapete sănătatea, rețete care sunt acum parte dintr-o carte de bucate publicată anul trecut. Discuția cu Claudia se împarte pe două părți, iar astăzi vom urmări prima parte. Vă doresc vizionare plăcută și dacă n-ați urmărit încă videoul despre lectine, vă invit să o faceți la un link pe care îl puteți găsi în descrierea acestui video. Bună, Claudia! Mulțumesc că ai onorat invitația mea de a povesti mai multe despre ceea ce faci. Văd o bucurie în munca pe care tu o faci. E o bucurie de a aduce mâncarea gustoasă și sănătoasă la un alt nivel. Ai popularizat dieta fără lectine în mai multe zone ale globului și sunt recunoscătoare că ne-am întâlnit să povestim mai multe, așa cum am menționat. Deci mulțumesc! Bună, Anca, mulțumesc de invitație și eu sunt bucuroasă să avem conversația asta, pentru că, așa cum am povestit înainte, nu există foarte multă informație în română despre paradoxul plantelor și despre dieta fără lectine. Și sper să aducem puțină lumină în zona asta împreună. Cu siguranță, așa vom face, setăm o intenție. Ok, hai să o luăm cu începutul și să ne uităm în urmă cu câțiva ani și să vedem cum ai dat tu peste această dietă fără lectine. Începutul a fost, să zicem, 3 ani jumate, acum 3 ani jumate, când eram într-o perioadă în care mă mutasem de câțiva ani în Dallas, Texas, în Statele Unite și, cum să zic, în ultimii ani sănătatea mea cumva începuse să sufere, deși nu aveam nimic așa foarte grav, dar se vedea foarte mult la greutate, cum se vede în general la femeile de o anumită vârstă. Deci aveam cam, nici nu mai știu, 37-38 de ani la momentul respectiv și începusem să mă îngraș și mă simțeam așa inflamată cumva, știi? Adică nu numai faptul că pui în greutate, dar te simți așa pufos. În fine, asta, cum să zic, a fost așa, nu a fost brusc, dar orice făceam, parcă nu mă puteam întoarce înapoi la o greutate normală, deși n-am avut în general în viață probleme de genul ăsta. Deci am fost cam tot timpul la o greutate pe care o consideram normală și n-am avut așa fluctuații extraordinare. Știam că am câștigat în greutate pentru că trebuia să-mi cumpăr o nouă pereche de pantaloni la fiecare câteva luni, dar cumva nici nu vreau să mă urc pe cântar, pentru că cumva vreau să ignor numărul ăla, știi, să văd așa, știi, realitatea. Să confrunți realitatea, exact. Da. Exact, și mi se părea că dacă nu mă cântăresc, nu există, știi? Da, sau corect. Cred că fiecare dintre noi a trecut printr-o fază de genul ăsta de negare. Nu, dacă nu mă uit, nu există. Exact. Și da. Ideea este că am fost la un control de rutină și când te duci la un control, primul lucru care se face este că te pun pe cântar, că vrei sau că nu vrei, știi? Și când am văzut greutatea, a fost cea mai mare greutate pe care am avut-o vreodată și am avut așa un moment de, nu știu ce să zic, de... N-a fost ușor, mă gândesc. Exact, de wow, adică, ok, am ajuns aici, e chiar un punct... În fine, pentru moment am fost așa un pic debusolată și am zis,
uite, mi s-a părut că greutatea mea nu e unde aș vrea să fie și n-am fost niciodată așa și eram un pic așa îngrijorată, știi, și am vrut să văd ce zice, știi, și a zis, el a fost foarte senin și a zis că să nu mă îngrijorez, că sunt sănătoasă, că îi spusesem că fac yoga, deci făceam o practică constantă de yoga, mâncam sănătos și el a zis, ești ok, continuă să faci ce faci, continuă să faci yoga, este normal că femeile când se apropie de 40 de ani sunt anumite schimbări hormonale și este normal că vei câștiga în greutate, știi? Deci, practic, așteaptă-te ca de aici încolo să fie numai în jos. Și e normal, și e totul normal. E normal, da. Dar cred că în momentul ăla mi-a deschis cumva, știi când începi să fii deschis la a primi răspunsuri, că deja eram în fața faptului, știi, și văzusem numărul, știam că, ok, ceva trebuie să fac. Și răspunsul mi-a venit în forma unui interviu cu Dr. Stephen Gundry pe Facebook și mi-a tras atenția titlul. Era ceva de genul What if some healthy foods are making you sick? Am citit și în momentul în care am citit mi-am dat seama că sunt niște asemănări cu stilul meu de viață acolo. Bineînțeles, ca foarte mulți dintre noi, dieta mea era foarte bogată în lectine și multe alte chestii care nu țin neapărat de lectine, dar țin de un stil de viață sănătos, chestii pe care nu le știm. Am înțeles, dar dacă e să vorbim puțin mai pe larg despre care era de fapt dieta ta, să înțelegem mai exact, mâncai pizza și paste toată ziua sau... Nu, deci deloc. Mâncam totul în moderație, eram la modul, n-am mâncat niciodată fast food, n-am mâncat niciodată chestii foarte procesate sau chestii din congelatoare, nu foloseam microunde, adică mâncam dimineața mâncam ovăz. Ovăz, da. Ovăz. Chiar nu mai foloseam lapte de amigdale, de genul ăsta, puneam niște goji berries, o banană tăiată, chestii de genul ăsta, știi? La prânz mâncam o felie de pâine integrală cu avocado și o salată cu roșii, castraveții, ardei, îmi plăceau foarte mult ardei, sau mic sandwich. Și seara găteam sau ieșeam foarte mult și mâncam în oraș. Și chiar dacă alegeam opțiuni sănătoase, adică fructe de mare, o friptură la modul un steak, adică nu mergeam să mănânc, nu știu, chestii de genul ăla american foarte... Burger sau și nu mâncam foarte mult. Eu și cu soțul meu tot timpul, cum sunt porțiile foarte mari în America, tot timpul împărțeam, știi, ne luam o singură porție și împărțeam. Nu beam sucuri, n-am băut niciodată, n-am fumat, nici alcool nu beam. Deci, sănătos așa la modul, știi, când zici că, ok, nu... elimini nimic din dietă, mănânci totul în moderație, ca să te simți bine și așa mai departe. Deci cam asta era stilul. Ok, am înțeles. Deci, practic, tu erai perfect sigură că mănânci sănătos și că viața ta este în general sănătoasă, aveai un stil de viață sănătos și totuși luai în greutate și aveai anumite probleme cu care învățasei să trăiești. Exact. Din câte știu, poți să ne povestești mai mult despre subiectul ăsta? Da, cumva ne complacem în chestia că nimeni nu este perfect sănătos și că toți avem probleme și că e normal să te doară încheieturile și că e normal să te doară capul și că e normal să ai dureri la menstruație și că e normal să ai PMS ca femeie, că e normal să ai Adică noi cumva mergem cu chestia asta ca și cum, ok, sunt normale și toată lumea, eu mă uit și la părinții mei sau la mama mea care zice, apoi da, am încheieturile umflate sau mă dor, dar e normal că am o vârstă, adică, știi? Da.
nu știu cum să zic, ni s-a inoculat ideea asta că este normal să fim bonlavi cu anumite chestii și, cum să zic, trăiam cu dureri. Toată viața mea am avut dureri teribile în timpul menstruației, teribile, adică la modul că stai la pat și că trebuie să iei ibuprofen la fiecare 6 sau 4-6 ore ca să nu ajungi la un nivel de durere care era complet, adică leșin de durere, la modul ăla. Nu știu, da. fiecare, acum vezi că noi nu știm, nu putem simți ce simți alții, dar eu mă gândesc că pe o scară a durerii de la 1 la 10 eram pe undeva pe la 8-9, ceva de genul ăsta, adică foarte ridicat și să ai chestia asta în fiecare lună, 2-3 zile și să te îndopi cu antiinflamatoare, avea un impact asupra întregului organism, știi? Și plus chestii de sinus, greutatea, niște dureri la încheieturi care apăreau așa dintr-o dată și mă țineau de săptămâni și mă gândeam, zic, tot timpul dădeam vina pe vreme. Clasic. Am chestia asta, da, tu nu știu de ce, cred că e o chestie românească, tot timpul când mă dureau încheietură, aoleu, ce-o fi în atmosferă de mă doare. Și plus, mai e o chestie pe care trebuie să spun, pentru că cred că foarte mulți dintre noi avem asta. În jurul nostru sunt tot timpul oameni care sunt diagnosticați cu boli foarte grave, cancer și chestii de genul ăsta, în stadii foarte avansate și foarte tineri, adică eu am prieteni și familie și care sunt foarte tineri și au fost sănătoși și au fost și dintr-o dată, știi? Și vreau să zic că mă speria foarte tare chestia asta, adică am făcut-o cumva și din frică, undeva acolo subconștient și cumva mi-am dat seama, după ce am citit chestiile astea, că totuși nu poți controla 100%, cu siguranță, dar totuși sunt anumite chestii pe care le putem controla. Și vreau atât cât pot să fac, să nu stau și să mă complac în situația că oricum dacă mi se întâmplă, mi se întâmplă. Totuși dacă mi se întâmplă știu că am făcut ce am putut, ce a stat în puterea mea. Da, cred că foarte mulți dintre cei care ne ascultă sunt cam în aceeași poziție și vor să afle mai multe despre ce pot face să se ajute și, din fericire, există multe lucruri pe care le poți face pentru a-ți ajuta sănătatea și a-ți ajuta corpul să performeze până la urmă la its best self, la cel mai înalt nivel până la urmă. Da. Hai să vorbim puțin despre începuturile tale cu această dietă. Cred că sunt mulți care ne urmăresc și care poate se simt copleșiți. Vai, nu o să mai mănânc roșii, nu o să mai mănânc pizza, paste, castraveți, ardei, așa cum mâncai și tu. Ce putem să le spunem? Cum a fost pentru tine începutul? Haide să o luăm așa din nou cronologic. În primul rând, aș vrea să le spun că multe din mâncărurile astea se pot reintroduce. Pare un pic, la început, pare un pic restrictiv și pare foarte, într-adevăr, overwhelming, pentru că dintr-o dată ți se schimbă perspectiva, adică ești ca și cum ești copil din nou și înveți să gătești și vezi ingrediente pentru prima oară. Cam așa e situația și, într-adevăr, ca orice schimbare este grea, dar depinde cum abordezi. Dacă abordezi chestiunea cu curiozitate și ca ceva nou, uite, fac ceva nou, e interesant, aflu despre corpul meu, cum funcționează, sunt curioasă să văd cum se simte când îi dau asta și cum se simte când îi iau asta și dacă abordezi așa, mi se pare că este ca un joc, ca un proiect personal, știi? Da, adică un corect. proiect creativ sau eu găsesc bucurie în a descoperi noi ingrediente sau a descoperi ingrediente de care știam de exemplu, în Dallas, să le descoper în România sau mă bucur ca un copil când văd chestii noi sau chestii
Sau mă bucur de schimbarea sezoanelor, știi, mi-e dor, uite, e sezonul fructelor sau e sezonul... Și știi, chestia asta mă ține tot timpul în priză și motivată. Și la început, dacă e să ne gândim, cum ai abordat situația? Ai eliminat toate mâncărurile ce trebuiau eliminate dintr-o dată sau ai luat-o progresiv? Sau cum a fost la primele săptămâni, să zicem? Cred că alea sunt cele mai grele. Sunt și cele mai interesante. Eu când am început să citesc cartea, nu am așteptat să citesc toată cartea ca să elimin chestiile de care Gundry vorbește acolo. Deci le-am eliminat imediat, pentru că în momentul în care citești cartea, știi cum e, nu poți să uiți ce ai citit acolo, știi? Adică, deci am zis, nu vreau să mai mănânc vreodată așa ceva. Iar pe de o altă parte, pentru că eram, cred că ca foarte mulți dintre noi, n-am fost niciodată așa foarte să mănânc dulciuri foarte mult, dar mi-au plăcut tot timpul prăjiturile, adică textura aia, cred că e o chestie de confort, știi? Și prima rețetă pe care am încercat-o din cartea aia cărticica aia The Plant Paradox, nici nu avea poze, nimic, dar am zis că o să fac un muffin, o brioșă. Pentru că și mi-am zis așa, mi-am pus în capul meu chestia. Ca o provocare. Dacă mi iese bine și e bună, pot să fac chestia asta. Și a fost pentru prima oară când am gătit ceva cu făină de cocos. Chiar era, nici nu știam că făina de cocos absorbe foarte mult lichid. Și era o cantitate infimă în rețetă și am pus mai mult, că am zis că e o greșeală în rețetă. Și mi-a ieșit foarte tare. În fine, a trebuit să mai pun lichid, nu știu ce, dar a ieșit decentă. Și mi-am zis că, ok, e bun. Nu e așa de greu. Exact. Și am început să elimin, am eliminat, nu am făcut, știi că The Plant Paradox are 3 faze, faza 1 care e 3 zile, un detox, ceva de genul ăsta, după aia faza 2 care teoretic 6 săptămâni, dar poți să stai în ea cât de mult vrei, și faza 3 de reintroducere, știi, a un și observare a simptomelor. Exact. Și apoi bioindividualitatea, fiecare vede ce merge pentru el, că nu e chiar așa regulă pentru toată lumea. Toți avem particularitățile noastre. Da, deci am eliminat complet, am fost cumva faza 2, adică am eliminat tot din lista nu. Dintr-o dată. Dintr-o dată. Ok. Ce s-a întâmplat este că am început să pierd din greutate imediat. Deci toate kilogramele alea în plus, cred că aveam vreo 9 kilograme în plus, ceva de genul ăsta. Eu sunt așa minionă, deci contează. Și au început să plece kilogramele. Și deci am început să mă dezumflu, ca să zic așa. Da. Cred că și se spune, Stephen Gundry spune că este foarte elimini apă. Și inflamație în general și mai ales la nivel digestiv. Exact. Care ajută. Kilogramele s-au topit și asta a fost, deci eram super fericită, îți dai seama. Dar ce m-a făcut pe mine deci ceva ce nu mă așteptam și nici nu-mi închipuiam vreodată că poate fi influențat de dietă. Eu am început să elimin asta din lista cam pe la jumatea ciclului. Deci am avut 2 săptămâni până la menstruație. Dar eram foarte stresată pentru că pe lista de nu sunt și antiinflamatoarele. Iar eu mă gândeam, că eram cumva dependentă de antiinflamatoare în timpul menstruației, mă gândeam și căutam online peste tot, eram disperată în toate grupurile. Vă rog, spuneți-mi, că știam că se apropie și zic, trebuie să găsesc ceva ce nu e antiinflamator, dar care mă ajută. Și s-a nimerit că în weekendul ăla în care trebuia să vină ciclul, aveam și un job. Eram fotograf și aveam un job toate zilele, deci tot weekendul, sâmbătă și duminică, deci eram pe o conferință de yoga, ceva de genul ăsta, eram fotograf de dimineața până seara. Și mi-era așa o frică, mă gândeam, zic, aoleu, o să fiu acolo, nu pot să-mi iau antiinflamatoarele, sunt pe dietă, deci eram disperată. În fine, nu știu, aveam niște pastile la mine ca backup, deci nu am avut durerile pe care le aveam eu
când de obicei. După doar 2 săptămâni de dietă. După 2 săptămâni de dietă. Deci a fost prima menstruație pe care am avut-o după ce am început eliminarea. Asta pe mine m-a șocat într-un sens pozitiv și m-a convins că, într-adevăr, organismul este un sistem și că ce băgăm în gură contează la toate nivelurile. Nu contează că slăbit, că dureri de cap, că dureri de ciclu. Deci, stare de dispoziție. Exact, deci contează enorm. Și din momentul ăla, nu știu dacă tu ai experimentat vreodată chestia asta, dar cineva care are dureri de genul ăla nu vrea să le mai aibă vreodată, dacă află cum este să nu le ai. Și nu aș vrea vreodată să mă mai întorc la chestia aia și pentru mine asta e suficient cât să mă motiveze. Da, cred că așa funcționează pentru foarte mulți dintre noi. Odată ce te apuci, începi să vezi beneficiile și beneficiile alea te vor ține motivat să continui pe termen poate nedeterminat. Și eu am experimentat exact ce povestești tu legat de greutate. Pur și simplu am renunțat doar la gluten și pe parcurs de câteva săptămâni am pierdut undeva la 13 kg sau ceva de genul ăsta doar din inflamație și fără să-mi propun să slăbesc, deci eu eram deja împăcată cu kilogramele mele. Nu m-am înfometat, am mâncat pur și simplu cantitate normală, atât că am eliminat glutenul și, așa cum spui și tu, pur și simplu s-au topit kilogramele. Și da, acum, să zicem, câți ani sunt de atunci? 5 ani sau 4 ani? Cred că merg spre 5 ani. Nu m-am mai întors și nici nu vreau să mă mai întorc vreodată la gluten, pentru că nu am niciun motiv să mă reîntorc la viața pe care o aveam înainte, care era de calitate mai proastă decât cea pe care o am acum. Deci înțeleg perfect la ce te referi și aș vrea ca cât mai mulți dintre cei care ne ascultă să dea o șansă acestei diete, să zicem pentru o lună, nu mai mult. Ia-o ca pe o provocare pentru o lună și să vezi cum te simți și atunci vei vedea dacă merită pentru tine să continui cu această dietă și probabil va merita. Da, și în general, ce să zic, principiile The Plant Paradox sunt de fapt principii ale foarte multor diete de eliminare. Da. Chiar singura chestie care este specifică este cu eliminarea lectinelor, dar și aici este mai mult, cum să zic, noi folosim termenul de lectin free ca o convenție, pentru că nimic nu este lectin free, este de fapt lectin light. Deci ideea este să reduci cantitatea de lectine și sunt anumite procedee de gătire, de preparare a unor ingrediente care sunt bogate în lectine, care le scade conținutul de lectine. Și în funcție de cum suntem, cât de sensibili suntem fiecare, că în general cei care sunt, de exemplu, femei care suferă de dureri articulare sau dureri din astea, fibromialgia sau dureri... Artrită reumatoidă. Exact, care sunt foarte comune în România, toată lumea are artrită reumatoidă. Da, după o vârstă toată lumea o primește și învață să trăiască cu ea. Exact, învață să trăiască cu ea și este considerată normală și este considerată fără tratament. Și în general, cei care au genul ăsta de dureri sunt mult mai sensibili la lectine decât cei care nu au. De asta îmi plac dietele de eliminare, pentru că elimini rând pe rând sau îți alegi tu modul în care vrei să elimini și observi cum te face să te simți faptul că ai eliminat o anumită grupă de mâncare și cum te face să te simți faptul că o reintroduci. Da, până la urmă vei ajunge să ai o dietă care este personalizată pe corpul tău, ceea ce nimeni nu o să poate să-ți prescrie vreodată așa ceva. Nimeni, niciun doctor, niciun nutriționist, nimeni nu poate să-ți dea o regulă generală. Depinde de atât de mulți factori, adică ești femeie, ești bărbat, ce vârstă ai, ce ocupație ai, ești într-un mediu toxic, nu ești într-un mediu toxic. Până la urmă, cu toții suntem diferiți pentru că cu toții avem gene diferite și asta ne... Da, e chestia de bioindividualitate.
este foarte importantă pentru mine, pentru că sunt totuși oameni care se ancorează așa la o dietă și tot timpul sunt ce am voie, ce n-am voie. Ce mi se spune să mănânc, ce mi se spune să nu mănânc. Aia e ok ca și un guideline, ca și un punct de plecare, dar pe parcurs tu o să-ți poți personaliza. Plus, mai e o chestie, nu numai că noi suntem diferiți unul de celălalt, dar la momente diferite din viața noastră suntem diferiți. Adică Corect. Ceva ce astăzi ne va face foarte bine, într-un an de zile e posibil să nu ne mai facă bine sau invers. Da, sunt foarte de acord și sunt de acord și cu ce ai spus puțin mai devreme legat de dietele de eliminare. Eu susțin foarte mult dieta AIP, The Autoimmune Protocol sau protocolul autoimun, pentru că și eu mă confrunt cu o boală autoimună și administrez mai multe grupuri pentru astfel de afecțiuni pe Facebook și văd cât de mare impact are această dietă și vreau să menționez că, după părerea mea, puterea acestei diete vine în mare parte datorită faptului că eliminăm sau scădem conținutul de lectine din alimentație. Cred că lectinele sunt vinovatul pentru care ni se întâmplă multe din problemele de sănătate cu care ne confruntăm și mai ales cele cronice, așa cum ziceai și tu. Spune-mi puțin despre cum e viața fără lectine pentru tine acum. Cum gătești? De câte ori pe săptămână poate gătești? Ce mănânci? Ce mănânci? Cred că asta rezumă totul. Chestia este că pentru mine a devenit așa o normalitate. Nici nu mi se pare ceva extraordinar. Și mai o chestie, eu sunt singura în casă când sunt numai cu soțul meu. Acum suntem la părinții mei din cauza COVID-ului și e o situație temporară. Soțul meu nu urmează o dietă specifică, mănâncă destul de sănătos pentru că trăiește cu mine, dar totuși mănâncă ce vrea. Și de obicei gătesc în mai multe feluri, adică gătești pentru cei care nu au restricții și pentru mine și nu mă interesează niciodată să mănânc ce le fac lor, deși mă interesează că ce le fac lor să le placă și să fie gustos și înțelegi? Adică plus nu am niciodată, am respect pentru mâncare orice ar fi. Adică nu, în general ce e mâncare reală și ingrediente reale, adică venite din natură, dacă cineva vrea să mănânce roșii lângă mine, nu o să fiu, știi, mănânci e o chestie, e foarte important, cred, și pentru cei din jurul tău și pentru tine ca psihic, să nu demonizezi anumite mâncăruri care poate pe alți oameni îi salvează de la înfometare. Deci nu mănânc niciun fel de cereale, da, că sunt foarte multe în gama asta, în afară de, cu excepția meiului și sorgului. Și eventual mai este o a treia pe listă, tef, care au conținut foarte scăzut în lectine. Convențional sunt numite lectin-free, acum nu știu cât de lectin-free, dar totuși se pare că după studiile și cel puțin, nu știu, din experiența personală, se pare că sunt ok. Deci nu mănânc niciun fel de cereale și nu mănânc pseudocereale care sunt foarte bogate în lectine, cum e quinoa. Și ce mănânc? Cred că e mai interesant de vorbit despre ce mâncăm decât despre ce nu mâncăm. Mănânc tot ce e în secțiunea vegetale. Noi le numim legume, dar de fapt nu sunt leguminoase, sunt vegetale, adică frunze, tot ce sunt frunze verzi, conopidă, brocoli, gulii, rădăcinoase, toate rădăcinoasele. Da, am înțeles. Și dacă vine vorba despre de câte ori gătești în fiecare zi, gătești o dată pe săptămână, cum îți organizezi timpul? Că știu că această dietă presupune că trebuie să-ți gătești cam tot ce mănânci și atunci cred că mulți nu știu de unde să o apuce. Știi, cum încep să gătesc dintr-o dată tot ce mănânc?
Aici cred că ține foarte mult de stilul de viață personal și de familie, pentru că dacă ești singur sau dacă ești cu o persoană care are aceeași dietă, e o situație. Dacă ești într-o familie în care sunt diete diferite și mai ales dacă sunt și copii, adică e mai multă muncă, într-adevăr, când trebuie să gătești în mai multe feluri. Depinde dacă ai un partener care te ajută la gătit sau nu, sau sunt atât de multe variabile și cred că depinde de fiecare ce fel de job are, cât își permite să petreacă gătind și așa mai departe. Eu sunt un creator de rețete, da? Și creez rețete, unele mai simple, unele mai complicate, dar ce vreau să spun este că nu tot timpul ai nevoie de o rețetă ca să mănânci. Pur și simplu, de exemplu, aseară aveam năut care era deja gătit la oală cu presiune și înghețat. Deci asta e o chestie, sunt anumite chestii pe care le pot face în avans, care îți fac viața mult mai ușoară. Năutul, leguminoasele, în general, fasolea și astea au conținut bogat în lectine, dar dacă sunt înmuiate și gătite la oala cu presiune, conținutul de lectine este scăzut la minimum. Deci năutul aveam înghețat, am adăugat câțiva căței de usturoi și o ceapă, ulei de măsline, niște ierburi și l-am băgat la cuptor. Am fiert niște brocoli și în același timp cu năutul am băgat și niște cartofi dulci la cuptor să se coacă. Deci asta a fost cina mea. Cartofi copți, năutul care era deja, deci nu mi-a luat cine știe ce să fac chestia asta. Iar soțului i-am făcut, pentru că el mănâncă mai mult și are nevoie de mai multă proteină și așa, i-am făcut un cârnat de casă pe lângă chestia asta. Deci am mâncat ce am mâncat eu și am mâncat în plus cârnatul. Am înțeles. Asta vreau să zic, nu trebuie tot timpul să fii ancorat în chestia asta că trebuie să faci rețete și să gătești și să... Iar mai e o chestie... Eu am descoperit, după vreo 2 ani de The Plant Paradox, că chestia asta cu preparatul mâncării în avans și ținutul în frigider e o problematică pentru foarte mulți oameni. Noi nu ne dăm seama, zicem că ok, e ok să mănânci mâncarea din frigider după 3-4 zile. Nu știu cât de ok este. Cred că te referi la conținutul de histamină din mâncare. Exact. Da, știu că ai avut un episod destul de interesant, nu știu dacă vrei să-l împărtășești, legat de cum ți-ai descoperit această problemă cu histamina din mâncare. Mai întâi poate ar fi bine dacă am dat puțin context celor care ne urmăresc și să vorbim puțin despre ce este histamina asta și cu ce se mănâncă ea, dacă poți. Histaminele sunt niște compuși care sunt de fapt sunt buni pentru noi până în momentul în care devine prea mult, știi? Ca orice, de fapt, cred. Deci o reacție histaminică este o reacție în momentul în care strănuți, de exemplu, corpul încearcă să dea afară ceva pe care îl consideră străin. De exemplu, unii oameni strănută imediat după ce mănâncă. Eu am un exemplu și în familie. După ce mănânci anumite chestii, strănuți. În general, când mănânci chestii care sunt proteină animală, care este din frigider de mai mult gătită de o zi, 2, sau mezeluri, sau anumite chestii care au conținut mare în histamine, dar iarăși tot suntem diferiți. Și în general, știi, când avem alergii, luăm antihistaminice pentru ca să reacțiile alea când curg ochii, când îți curge nasul, când te ustră ochii, ți se înroșesc, faci, blândele pe care le făceam, țin minte, ca și copii și habar n-aveam, blânde, nu știu, ai mâncat ceva. De fapt, aia e o reacție la conținut mare de histamine. Și îți dai seama, afli despre chestia asta numai când ești într-o criză. Iar eu am avut... Hai că am ajuns și la criză. Exact, iar eu am avut criza respectivă aproape acum 2 ani de zile.
când am început să am tot felul de simptome ciudate pe care nu știi unde să le pui, nu știi ce este și pe care de obicei dacă te duci la doctor îți dă ceva de genul antidepresive, astea contra Anxietății? Genul ăsta, știi? De toată lumea zice, toate analizele sunt perfecte, ești ok, ești sănătos, doar că ești puțin depresiv sau puțin anxios sau ai un atac de panică. Deci chestii pe care nimeni nu și le poate explica. Pentru că simptomele sunt ceva de genul insomnie, bătăii regulate ale inimii, tingling, înțepăturile alea prin piele pe care le simți așa și așa. Furnicături, cum ar veni. Furnicături, da. Tinnitus, asta nu știu cum se numește, dar sunetul Când îți sună urechile, da. Sună urechile. Și atacuri de panică, atacuri anxioase. Da, genul ăsta de chestii pe care nu știi unde să le pui, nu știi ce și nu se corelează cu testele de sânge care sunt de obicei ok. Da, ok, toți suntem stresați, adică știi, dacă este gândești așa, adică dacă mă întreb să sunt stresat, toți avem un tip de stres, dar câteodată nu îl recunoaștem și într-adevăr la mine a fost o perioadă de care eu nu mi-am dat seama, în care am împins foarte mult, adică lucram foarte mult și mă extenuasem fără să-mi dau seama pentru că eu mă simțeam bine. Știi cum e? Adică chiar aveam energie, mă simțeam super creativă, dar ăsta este un simptom când ești super wired, adică ești foarte energetic și tot timpul în priză și... Funcționezi pe adrenalină, practic. Exact, deci cred că eram cortizol 100%, adică eram și... da, ăla a fost cam un wake-up call și am început să studiez, să caut, să văd de unde apar simptome. Întâi am studiat numai chestia cu alergiile de mediu pentru că era sezonul. Și așa m-am gândit eu că, dar în același timp mă gândeam, n-am avut niciodată probleme cu alergiile. Cum așa dintr-o dată, știi? Ok, și cum ai ajuns la histamină din punctul ăsta? Cred că din punctul ăsta, pentru că în momentul în care se vorbește de alergii, se vorbește de histamine și cred că din aproape în aproape, știi, cum am găsit chestia cu histaminele. Și eu am mai corelat cu ceva. Înainte de a începe dieta, aveam o reacție la ibuprofen, o mâncărime în creștetul capului. Deci în momentul în care ibuprofenul își făcea efectul, aveam o mâncărime pe scalp. Și asta e o reacție histaminică. Și după ce terminam cu ibuprofenul, aveam dureri de sinusuri foarte puternice. Dacă luam numai ibuprofen, nu-mi treceau. Dacă luam ibuprofen plus un antihistaminic, îmi trecea. Deci cumva am corelat și chestia că, ok, deci reacția cu sinusurile și așa era tot o reacție histaminică și, nu știu, din aproape în aproape, știi cum e, am corelat și am reușit să dau de un medic de medicină funcțională. Bun, și acum cum gestionezi problema asta cu histamina? Ce faci concret ca să nu mai ai simptomele? Da, mi-am schimbat foarte mult. Ideea cu histaminele este că nu, sau dieta asta de scăzută în histamine nu este o chestie permanentă, este o chestie de moment în care trebuie să stingi focul ăla, că e ca un foc care arde și care trebuie stins. Și nu e o chestie toată viața, trebuie să te gândești la asta și să fii... Dar în momentul în care se adună foarte multe și, în general, are o bază de stres, de autonomic nervous system, care nu mai funcționează cum trebuie și care îți identifică tot ce vine spre tine, identifică ca și dușman și atunci reacționează ciudat la tot felul de chestii. Plus, mai e legat și de altceva, mai e legat de chestii, bineînțeles, totul e legat de sistemul digestiv, dar... Permeabilitatea intestinală? Infecție cu paraziți sau cu bacterii, știi? Și când se adună toate astea pe un fond de stres, îți creează așa o criză din asta
din care trebuie să ieși cumva. Eu am ieșit și chestia este că am și învățat foarte mult despre corpul meu, despre cum funcționează tot sistemul în general și linkul ăsta dintre sistemul nervos și sistemul digestiv și am învățat chestii de preparare mai sănătoase. Eram genul cu meal prep și care îmi făceam, apropo de câte ori gătești pe săptămână, îmi făceam ceva și mâncam 5 zile din acel ceva. Nu mai fac așa ceva. Da, am înțeles. Pentru că nu-ți mai permite corpul până la și urmă. pentru că nici nu mai cred, nici nu aș recomanda la cineva să facă chestia asta. Sunt alte metode, ca de exemplu înghețarea, adică poți să-ți faci, dacă îți faci mai multă mâncare, o îngheți, o pui imediat în porții individuale sau cum mai depinde de familie și o îngheți. Și o încălzești și o mănânci imediat, adică decât să o ții în frigider nu știu câte zile. Înghețul previne formarea bacteriilor care de fapt sunt histamine triggers, știi? Mulțumesc pentru atenție și nu uitați că partea a doua a acestei discuții va fi publicată în videoul de săptămâna viitoare. Până atunci, vă invit să lăsați comentariile și întrebările voastre la acest video și nu uitați să dați subscribe acestui canal pentru a primi mai multe informații folositoare legate de sănătatea voastră.